Stați un pic să pun facecam aici. Nu, cred că mă vedeți foarte bine. Așa, dar tot nu o să văd bine. Uitați, fraților, mereu mapa asta a doua, înainte era prima. Prima mapă este, era prima înainte. A doua mapă era mereu goală. Adică prima era înainte goală. Acum e a doua goală. Și dacă ați putea și voi să intrați, să jucăm un GTA sau ceva. A, uitați, frate. Mă doare ochii de nu mai pot. Am 4 de-astea. AK-ul, pistolul. Dacă se dă cineva la mine, hai că vă las cu facecam-ul, că nu-mi place, că bag de tu mereu aici în cameră. Asta-mi dă bătaie, fii atent să vezi ce fac. Băga mea ești... Mamă, dă, Doamne, să mă dea tot aici, ca să vezi ce fac eu lui Jdreanța aia. Jdreanță, băga mea ești... Imediat ajung, ăsta e mai repede decât ăla din car parking. Ce a făcut Vere? Mă scoate din joc, fii atent. Futui lagul măstii, că să... Așa îmi face, fraților, mereu. Când vine un hacker, pac. Păi nu știți ce e aici. Înainte când era plin serverul, aici se spauna mult și unii mai scotea armele, știi? Și era de fiecare dată unul invizibil cu multe de-astea, cu multe bombe și le dădea pe jos. Din păcate noi suntem decât noi. Asta o să-i dau câteva gloanțe. Ce-a făcut? Mai am 2. O să vă las un pic până dau reclame la arme și chestii. Fraților, asta care am omorât-o cu pistolul, mă tot caută, nu știu ce morții are, vrea să-mi ia armele. Ia, hai, mai du-te, dracu. Deci nu că-ți bag astea 7 gloanțe, dar nu ți le bag. Bă, gămi, ești, tu te dai la mine, fă. Deci trebuie să mă duc, fraților, într-un loc stabil. Normal și normal, pentru mine ar fi mai bine să-mi bag parole, dracu, să mă duc pe o clădire, ceva. Dar nu e frumos, frate. Este un fel de GTA 5, dar nu e GTA 5, dar chiar aș vrea să fie roleplay pe jocul ăsta, deci vorbesc serios. Când noi vezi pe toți, bang, îți dă una, bai, du-te, dracu. Fraților, vă las să-mi iau altă armă. Fraților, mi-am luat 10 bombe, mi-am luat alt pistol, mi-am luat și asta atunci. Și ce vorbești tu? O pun și mai așa. Frumos lângă fumul ăsta. Trebuie drept să-mi caut o mașină. Sau cel mai sigur să ies după ăsta care sunt, că e prea puțini oameni. Deci uite, 5, 6, 7, maxim 16. Nu-i frumos. Nu-i frumos nici să faci asta, băga mea și. Hai că e bine că eu tot am armele mele, să fii ce îi dau la ăsta pun. Da, ce să-i mai dai? Domnișoara e liberă, să vedem. Dacă înviază, dă și cu pumnii. Care dă cu pumnii să mor eu, de nu bombat PvP cu ăsta. Bă, băgă mici. Hai, boss, hai. Deci pe ăsta nu mă supăr. Băiatul eram într-o bătălie, ai uitat? A rupt-o omul la fugă, mă. Bă, voi ați văzut, a venit omul frumos cu Lamborghini și să vezi ce mi-a dat. Deci să mor dacă mă dă tot.
Deci să moară copiii mei, să vină ăsta încoa. Că să vezi ce-i fac futul în gură. Bă, gami ești... A, mă, ta. N-ai, mă, ce să le cer, n-ai. Hai, mă, să facă cineva. Deci am și acaul ăsta și mai am una tot aici, dar aia nu merge scoasă până nu termin glonțele la AK. Fraților, reclamele la GTA ăsta durează mult mai mult. Deci dacă vi le instalați de să mor eu, să-mi spuneți în comentarii cât durează o reclamă, că câteodată durează 20 de minute, dar îți dă să apeși pe X înainte, să ducă timpul și chestii. Nu dai cu pumnii. Hai că o lasă de o lasă. Deci să moară copiii mei când... Mamă, deci cum mă rădic îi dau. Mamă, când i-am dat și una percută, mamă, să vezi ce mi-a dat asta. Bă, mă rupe asta. Hai, bă, gameși. Știu că ăsta nu e un fel de roleplay, dar te drecu. Dă-și mie o mașină că n-am. Ei nu știu câți bani am. 6.000, am bani să-mi aduc mașina aici. Dar noi nu facem așa, facem pe direct, uite așa. Bang. Eu de obicei când sunt lângă multă lume și scoate mulți mașina, îi omor dacă am cu ce, dacă nu încerc să-i dau jos din mașină ca să le iau mașina. Suntem la domnișoara care m-a omorât. Stai puțin. Că nu te aștepți să te sărut dintr-o dată. Te sărut eu cu pumnii să vezi ce-ți dau. Un versus 1. Deci omul dacă nu mă ia, stai domn. Bă, tu faci mișto de mine. Dă-te drecu. Deci să mor eu, am rămas ultimul handicapat. Eu de obicei așa le fac la proști. Când le pui bomba pe mașină, al dracu a vrut să dea direct în mine, fii atent. Fii atent aici, șmecherie, să vezi ce-i fac, băga mea. Stau aici frumos și dau direct bombiță. Mamă, stai că a scăpat, deci să mor eu. Hai mă, dacă mai vine în coasă, stau un pic mai depărtat. O să știu, dracu. Mamă, dă-te, bă, dracu. Fraților, gata. A apărut o reclamă, dracu, nu știu de unde a venit. Mamă, lui ăsta eu dau. Dă-te, dracu, dacă stai pe mijlocul drumului. Încearcă să tragă după mine, băga miș. Bă, prostule, te ba la PvP, dă-te dracu aici. Mai am patru de-astea, 4 pătrulețe. Așa. Deci dacă vrei, frate, să te bați cu mine pe jocul ăsta, poți să te bați, frate, cu... Deci la arme, când ne bătem cu armele, frate, eu sunt bun la PvP cu armele, fii atent că prostul și-a blocat mașina. Mamă, mare prost aici, că și-a lăsat BMW-ul deblocat să moară copiii mei. Dau și un pic în gard, că așa trebuie să meargă mașina. Nu mă dracu ce fuge. Uite.
Păi, ești nebun că până în corp am prins 100. Ce vorbești, mă, că am prins 200? Frate, dacă vrei să ne batem pe joc aici, mamă, să facem așa un roleplay, să mergem așa frumos. Dar în caz de te văd că îi dai viteză ca ăsta, de așa sunt nevoie să fac. Ai tupeu, bossule? Hai mă la o bătaie. Vă las un pic, vă las. Frățul, unde ai fugit ăla? Stai că l-am văzut pe mapă, l-am văzut, dai prost. Că nu te aștepți să vin după tine. Foc îi dau la mașina asta. Prost o lovit. Mamă, dacă eu prindeam pasta lui, îl bubuiam de-l dracu. Și-a scos, cred că, jegos o altă mașină. Bă, tu de-astea faci cu mine, mă? Da, bă, jegul și-a scos altă mașină. Ia pune, domnul, până. Deci dacă îmi spui că pe el l-am nimerit, eu nu cred. Nu, dar uite un BMW aici. Dă mașina, jegule. Jegule, dă mașina, dă-te jos. Dacă nu se dă jos de mașină, eu îl bubui. Dă-te jos de mașină că te bubui, du-te drept. Avea ce șarmă, ia câte glo. Du-te, puii mei! Și am luat și mașina lui post. Am decât bomba, deci sper, Doamne, să nu apăs pe ăla din greșeală să-i dau bombă. Dacă îi fac lui cineva, știi cum fac, fraților? Dau viteză, sar, că e aproape să intre în el. Și după când văd eu că s-a izbit de el, bang, îi dau bombă. Mai merge. Credeam că nu mai merge filmarea. Dau direct pe contrașanț. Să-mi bag. Mamă, știi ce e bine, fraților? Că nu bubui. Mamă, cum am făcut. Deci nu, că din spate e bună de OLX. Dar din față, frate, nu mai e bun. Nici din spate nu o să fie prea curând. Dar aici merge mai de aici să o bagi pe OLX. În partea asta în niciun caz, dar din spate da. Cum o să ne uităm repede pe hartă unde suntem noi? Mamă, și ai tu mai cool over. Nu cred că ajung eu cu mașina asta tu mai până acolo fără să bubuie ea sau să o bubui eu. Dacă mă bubuia unul din ăla să mor. Ce am făcut, mă? Să mor eu, aia nici n-avea foc. Mamă, sunt de recalcitrant, te uite.
Băga mea și... Mamă, ce prost sunt. Deci nu că eu îl prind pe jegosul ăla, să vezi ce-i fac băga mea și... Uite pe cu mine văzuroi. Luați-aș reclama lă. Tu-ți reclama mătii să sput. Aute. Dar nu ți-l rup văruțule pe ăla. Băga mea și în gura ta. Deci nu, gata. Niciun videoclip de acum încolo nu o să mai fie, adică cenzurat. Cenzurat n-a fost niciodată. Deci nu o să mai jur, adică băga mea la rata și chestii. Nu, frate, o să zic direct, băga mea și pula morții mătii și în rasa mătii. Vrei să o dai cu mine, dă-te morții mătii. Deci nu că eu te iau cu frumosul, vrei să o dai cu mine, bine. Dar nu te iau cu chestii de alea, hai te rog, bate-te cu mine. Nu, frate, du-te morții mătii. Pe vii aici când eu mă bat cu unul și cu ce morții mătii ai? Uite-l băga mea și... E frumos, frate, e frumos să te dai așa la unul când face roleplay. Uite, băga mea și... Roleplay, puțin spus, băga mea și... Deci vă previn. Nu vă dați la cineva la care știți că nu vă poartă pielea. Bă, tu te-ai luat cu măta, mă, și nu știi cu cine să te iei. Deci nu, mă, că o rezolvăm altfel. Hai morți, mă, hai. Da, eu am probleme cu măta. Deci eu nu mai suport, fraților. Vă las aici cu episodul.